Un loc elegant ce-ți aduce aminte de aerul parizian de altă dată. Bistro Le Pompon Rouge te așteaptă să descoperi prăjitura tradițională franțuzească galet, precum și crepurile noastre delicioase și autentice, proaspete și apetisante. Le Pompon Rouge, pe strada Memorandului, numărul 30. O atmosferă tipic franceză de gust și farmec parizian. Vă așteptăm! Bun găsit la campania noastră de la Radio Gioiar de promovare a investitorilor brașoveni, a investițiilor brașovene, a serviciilor din Brașov. O campanie pe care, așa cum am spus, am demarat-o aici la Gioiar și sperăm noi să-i ajute pe brașovenii noștri. Astăzi l-am invitat pe un, hai să zicem așa, un brașovean mai puțin sau mai atipic, da? Fiindcă o să-i spun bonjour, nu? Am zis bine? Bonjour, foarte bine. Bine ai venit la noi în studio. Cred că cel mai bine ar fi să te prezinți tu singur, că nu, să nu fac eu vreo eroare sau ceva. Da, donc sunt francez, mă numesc Luc și de câțiva ani buni sunt în România și numai la Brașov. De câțiva ani buni m-ai speriat, adică dacă tu numesc câțiva ani buni, nu 20 și ceva de ani. 22 de ani sunt în România, adevărat. Deci cam de atunci datează căsnicia ta cu românii, nu? Să zicem așa. Dar cum ți-a venit ideea asta să te stabilești în România? Sau că pe mine, îți spun sincer, am zis, cine știu, fi venit de vreun an, 2, 3 aici în România și s-a apucat de un business, dar după ce mi-ai spus că ăștia câțiva ani înseamnă 22 de ani, am zis, ok. Nu, știți, e foarte mult de făcut în România și în mult domeniu, știți? Donc am venit, de fapt, am venit pentru construcție, în domeniul de construcție, acum 22 de ani. Și dacă trecem direct la subiect, am deschis un restaurant acum un pic mai mult de un an și 2-3 luni, cam așa, cu fiul meu. Păi de asta spun, adică ai stat sau ai avut tangențe 22 de ani cu România, dar ai deschis restaurantul ăsta numai acum un an și ceva? Da, de fapt, știi, am 62 de ani. Și de anul ăsta nu mi-e frică să spun că sunt pensionar francez în România, de fapt. Și tot a început acum 10-12 ani de zile. Am avut câteva parteneri de afaceri care au fost în Franța și am mâncat un produs tipic franțuzesc, se numesc la galette. E un fel de clătite făcut cu făine de rișca. Aia vreau să te întreb. Și mult parteneri de afaceri, donc acum 10-12 ani de zile, cred, sau mai mult, a găsit lucrul ăsta, enfin, mânca asta foarte gustos și undeva foarte sănătos. Și fiecare dată când a fost un alternare de afaceri un pic oriunde în România, la București, la Ploiești, la Brașov, la Iași, Cluj, etc., câteva, mă amintesc foarte bine, sau din Ploiești, din București, spune, mă numesc Luc, tu ca francez, te rog, deschide un restaurant la Brașov unde mâncam galete asta de făine de rișca, etc., etc. Și ca răspuns, știți ce am spus? Nu am timp, sunt ca voi, sunt foarte ocupat. Și a trecut mai mult de 10 ani și am 3 băieți la Paris, pentru că venim din Paris. Și ultimul băiat se numește Jean-Guillaume, a terminat universitatea acum un an jumătate, 2 ani, și el mi-a spus, tata, dacă te gândești mereu să deschizi un restaurant la Brașov, tipic franțuzesc, cu produsele astea, galetele, găsesc un local și eu vin cu tine. Și așa a fost, am găsit un local acum un an jumătate, 2 ani,
am renovat, am investit în decorație, în bucătărie, în echipament tehnologic. Da, arată, țin să vă anunț, arată foarte bine restaurantul. E ca la Paris, nu? Să zicem așa. Are un strop de... Exact. Ce am vrut, să fac ceva tipic parisien, cu un atmosferă tipic franțuzesc și cred că am reușit, dacă am auzit. Pe mine cel puțin n-am mai convins. Acum, problema, știi cum e, omul când se duce la un restaurant, să zicem, la o terasă, că acum discutăm de terasă, nu terasa e deschisă în zilele astea, poate, deci în primul mă gândesc că contează foarte mult ambientul și ambientul ăsta franțuzesc așa parcă e așa, instigă, să zic așa, fiindcă acum chiar trebuie să ne instigă la socializare. Adică îți vine să mai stai de vorbă, să mai schimbi o vorbă, să mai bei o cafea, să mai... Și aici vii tu cu galet, am zis bine? Galet. Elementul ăsta care înseamnă ceva de mâncare, nu? Da, exact. Pentru că e adevărat că noi în Franța, produsul ăsta, galet de făină de rișca original, mâncăm 10 de milioane fiecare an în Franța. Și noi francezi... Da, spune-mi, e sățios, adică, până la urmă... Noi francezi considerăm galeta asta ca un super aliment. Pentru că e simplu, dacă mergeți pe Google, găsiți un răspuns mai potrivit și e un super aliment pentru că e gustos, e sănătos, dar e plin de vitamine, de acid aminat și e foarte sațios. Deci crede-mă că eu dacă mănânc o farfurie plină de clătite, mi-e foame. Alors, să facem un pic diferența, știi? În România aveți clătite. Nume galet nu există, de fapt. Aveți clătite sarat sau clătite dulce. Și sunt și clătite, clătite dar sunt făcut cu făină de grâu. Cu făină de grâu, donc, corect. Noi în Franța, galet e numai un fel de clătite, dar numai făcut cu făină de rișca și clătite la noi se numesc crêpe și crêpe e făcut numai cu făină de grâu. Donc, galet nu are gluten și crêpe cu făină de grâu are gluten. Deci, practic, ceea ce este la noi, ceea ce există la noi, poți să-l numești crêpe, nu? Numai crêpe. Voi veniți cu galet care... Deci nu are gluten. Da? Exact. Tot galetele noastre făcut la restaurant, cu carne, cu legume, cu pește, etc., sunt fără gluten. Tot fără gluten. Bun. Acum, deci să înțeleg că eu nu mă săturam din cauza glutenului? Dacă nu e gluten... gluten face burta, și e adevărat. Și, de fapt, făină de grâu, din păcate, azi, are mult gluten. Este ca o bere, ca păine, de fapt, e mult gluten. Donc nu este... cum se numesc, nu cunosc nume în România, dar bun, nu e altceva, e total altceva. Și dacă revenim la subiect, unde e situat restaurantul ăsta? Bon, eu am spus că de câțiva ani buni... Foarte important, da. Și de câțiva ani buni sunt la Brașov, mi place Brașov, am venit direct din Paris, nu la București, dar la Brașov, pentru că pentru mine Brașov este mai frumos, mi place zona și este în centru din țara, donc a fost mult mai comod pentru afacerile mele. Și restaurantul, am găsit un local, e strada Memorandului, este lângă... E chiar în centrul studențesc, nu? Oui, exact. Lângă centrul cultural studențesc. Cantina studențească, ca așa o cunosc toți brașovenii. Da, asta vreau să te întreb. Dar de ce acolo? De ce? E bazat pe studenți? Sau bun. Nu, deloc legat de studenți. La început, ca tot lumea, am vrut să găsesc un loc în centru.
Bun, și problemul de centru este că prețurile sunt foarte piperat la chiria și nu merită să plătesc foarte mult chiria pentru un local care ne se potrivesc, unde atmosfera nu este, unde, din punct de vedere calitativ, electricitate, decorație nu este la nivel ce am vrut eu, de fapt. Și am găsit localul ăsta, strada Memorandului, a fost... Nu, relativ nu-i departe de centru. 800 de metri. Da, e pe aproape, jos e că 15 minute. Da, e aproape de centru vechi, de promenadă, de nu știu ce, dar... Nu, ce mi-a plăcut acolo este e însorit non-stop. Avem soarele dimineața până seara. Și, grosomodo, am cam 90-100 de locuri pentru clienți și am cam 40-50 la interior și 40-50 la exterior. Și terasa, am o terasa mare și terasa e însorit non-stop. Am un bar de vara și cred că e plăcut. Ok, e diferent din centru, este mai liniștit, zona mare, recunoști, dar clienții... Se pretează, de exemplu, pentru cafeluța de dimineață, pentru un prânz, pentru o cină... Alors, noi nu facem micul dejun pentru că deschidem la 12:30. Donc, micul dejun la 12:30 e cam un pic târziu. Deci v-ați mulat pe condițiile din România, nu? Să zic așa. Alors, știi, noi suntem deschis non-stop, de la 12:30 până la 22:30. Știi că în Franța, restauranți sunt deschis de la 12 până la 2:30 și redeschid la 19 seara până la 22-23. Aici noi oferim un serviciu non-stop de la 12:30 la 22:30. Bun, la 12:30 micul dejun nu, dar pot să fi pregătim un brunch. De fapt, câteva clienți care să se relaxeze, particular weekendul la Brașov, sâmbătă duminica, pot să găsesc la noi de la 12:30 un galet, cum am spus deja, cu fructe de mare, pește, carne, legume și după pot să fie și o clătite, adică un crep cu partea dulce și avem diferite rețete. De exemplu, noi gătim foarte mult, tot e proaspăt la noi. Și fiecare dimineață gătim foarte mult. Pot să găsesc la noi niște lucruri cum este foie gras, cu o rețetă tipic franțuzesc. Noi facem foie gras. Foie gras, deci, ca să înțeleagă lumea, deci, dacă știu eu bine, ficăței, nu? Oui, e ficat. Alors, sunt două fel de foie gras. Aveți foie gras de rața și foie gras de gască. Alors bon, sunt două școli în Franța, câteva francezi preferă gasca, alții rața. Noi folosim rața pentru că, pentru mine, gustul meu, eu cred că gustul e un pic mai finuț. Voilà, așa este. Și donc pregătim foie gras noastră, donc cu ficat de rața. Facem și un alt rețetă francezesc este, cum se numesc, confit, tot de rața, confit de rața. Și folosim destul de mult produs importat din Franța. De exemplu, greu de găsit în România eșalot. Eșalot e un fel de ceapa, dar gustul e mai mult rafinat, mai gustos. Adică nu noi spunem aici în România, băi, ceapa pute, nu? Sau... Alors, ceapa, dacă e crud, e adevărat, e altceva. Dar noi, ceapa, facem o ceapa caramelizat, adică e mult mai gustos. Tras în zahăr, nu? Sau Oui, un pic cu zahăr și avem o rețetă specială și, ok, durez cam o oră să fac un ceapa caramelizat și este ceapa caramelizat, de fapt, e mai gustos, mai sănătos și nu miros, de fapt, și mai ușor pentru digestie. Donc, pentru lucrul ăsta, ai văzut, e numai avantaj să gătesc ceapa cum facem noi. Și eșalot la fel, facem cu eșalot din Franța, din zona Britania, în nordul din Britania, vest din Franța, și noi acolo gătim eșalot ca să fac un confit de eșalot. Și pregătim confit ăsta și pentru foie gras și pentru confit de rață.
confit, Confit. adică o dulceață, un gem? Ouais, ils ont fait des gems, dar c'est une limba francese e confit, adică, bon, doresc cam 2-3 ore ca să fac un confit. Dar e un delice. Ceva dulce, adică... Dulce, exact. Adică ce interesant e gustul. Aveți partea ușor sarat de foie gras și aveți partea ușor dulce cu confit de eșalot. Și probabil combinația de gust dă așa o senzație, nu? Sau... Mais oui, este... știți, noi gătim aici la Brașov, la Pompon Rouge, puisque le restaurantul se numesc Le Pompon Rouge, strada Memorandului, noi gătim exact cum facem în Franța. E un copy-paste, nimic mai mult. Este, acum, spunem puțin, un an și ceva ai spus, spunem un pic impactul care l-a avut, adică lumea... cum reacționează lumea? Cum reacționează brașovenii? Acum, nu, cu pandemia asta e clar că a fost închis, dar cum au reacționat și mă gândesc cum te aștept să reacționeze în continuare. Bon, alors il y a adevărat că unde suntem, nu avem mii de turiști care trece în fața restaurantului nostru, donc clienți care vin la noi are o voință să vadă... Bine, ei vin chitiți că știu că acolo găsesc, nu? Exact, pentru că... galetul ăsta sau... Da, bucătărie franțuzesc și... Bucătăria franțuzească, un lucru interesant este că acolo se lucrează numai franceză. Sunt numai francezi acolo care lucrează, e adevărat. Bucătarii e francez, ospătari sunt francezi, e normal, așa este. Donc atmosfera e tipic franțuzesc și parisien, de fapt, pentru că noi venim din Paris. Da, voilà. Și legat de clienți, e adevărat că de un an și ceva nu facem multă publicitate, aproape deloc, numai un pic cu Facebook, niște publicații pe Facebook. Non, clienți sunt foarte interesat de ce facem noi și cel mai mult interesant pentru noi și unde suntem foarte bucuroși că 100% revin la noi. Un loc elegant ce-ți aduce aminte de aerul parizian de altă dată. Bistro Le Pompon Rouge te așteaptă să descoperi prăjitura tradițională franțuzească galet, precum și crepurile noastre delicioase și autentice, proaspete și apetisante. Le Pompon Rouge pe strada Memorandului numărul 30, o atmosferă tipic franceză de gust și farmec parizian. Vă așteptăm!